Bun găsit la un nou episod din Fotbal Vintage, serialul istoriei fotbalului românesc și internațional. Vom vorbi astăzi despre o perioadă în care fotbalul omniprezent astăzi pe ecranele televizoarelor apărea rarisim, chiar la câteva luni odată. Ne ducem în urmă cu 35 de ani, în anul de grație 1987, când ceaușismul ajunsese la apogeu, se strângea cureaua, se plătea datoria externă, alimentarele găzduiau, în cazurile fericite, niște cutii cu creveți vietnamezi. Lumea stătea la cozi. În perioadele de iarnă începea să se ia curentul alternativ, pe cartiere. Oamenii știau dinainte, la 6 seara se ia în Berceni, la 7 se ia în Balta Albă, își organizau activitățile în funcție de orarul idebului. Apa caldă se dădea o dată pe săptămână, de regulă sâmbăta, când lumea făcea baie. În București, nu însă în țară, da, pâinea era pe cartelă. Aveai dreptul la 400 de grame de pâine pe zi, de persoană. În multe dintre județe, tot pe cartelă erau zahărul, uleiul, făina, mălaiul. Pâinea se dădea pe acele cartele care se liberau pe bază de buletin, iar, de exemplu, dacă ți era foame la Târgu Mureș și tu erai din Constanța, trebuia să te rogi de cineva să-ți ia o pâine cu buletin, cu buletin local. În acei ani ne situăm, iată, la un an și un pic după marele triumf de la Sevilla, al Stelei, în finala cu Barcelona, cea mai mare performanță din istoria fotbalului românesc. În acei ani fotbalul începuse să fie rarisim pe micile ecrane. Televiziunea își redusese programul la 2 ore pe zi, în principiu de la 8 la 10 seara, în ceasuri în care se glorificau ideile mărețe ale întâiului fiu al poporului, al Nicolae Ceaușescu. Îi se închinau ode, cântece patriotice, arare ori câte un film istoric. Fotbalul își făcea loc din ce în ce mai greu, însă mult mai greu decât ar fi sperat microbiștii, iubitorii fotbalului, pentru că momentul fotbalului în acel 1987 era bun. Lucrurile erau în ascensiune. Dar pe televizoare rămânea de cele mai multe ori acest gen de obiect. Acesta este un mileu din macrame. Se croșetau cu iglița, se lucrau în casă. Și pe televizoarele cu cutie de furnir, televizoare alb-negru, începuseră și color, dar și alea tot cutie de furnir aveau, el cromurile, telecolorurile, stătea acest mileu, deasupra lui era un pește din bucățele de sticlă. Și cum lumea era foarte puțin interesată să vadă realizările mincinoase, de altfel, care erau propovăduite pe micul ecran, acest mileu cu pește deasupra rămânea la locul lui săptămâni în șir. Haideți să o luăm la concret. Suntem în început de septembrie 1987. În februarie 87, Steaua a cucerit Supercupa Europei. În decembrie 86, cu 2 luni mai devreme, jucase finala intercontinentală de la Tokyo. În aprilie 86, în 29 aprilie, a fost un meci de-a dreptul senzațional, 3-1 cu Spania, despre care ați putut citi la Fotbal Vintage varianta scrisă apărută pe site-ul Ilasport. Deci în 29 aprilie era 3-0 la pauză pentru România cu Spania pe stadionul Ghencea. Spanie cu Victor, cu Butragueño, cu Camacho, cu Goicoechea, o echipă mare de tot. 3-0 pentru ai noștri la pauză, s-a terminat 3-1. După acel 29 aprilie, sigur, s-au mai televizat câteva meciuri, un Dinamo Steaua de campionat, finala Cupei României tot între Dinamo și Steaua și s-a încheiat sezonul 86-87. A început sezonul 87-88.
primele două, trei etape de campionat oricum nu se televizau, nu au presupus niciun derby. Însă în 2 septembrie 87, echipa națională, aflată în cărțile calificării pentru Euro 88, disputa un meci, e adevărat amical, dar un meci cu o dublă importanță, în deplasare la Bydgoszcz, în Polonia. În primul rând pentru că întâlnea un dublu bronz al mondialelor din 74 și din 86, deci echipa Poloniei cu care noi jucam, din 82, cu 5 ani în urmă fusese bronzul campionatului mondial, o echipă cu jucători remarcabili, un fotbal de mare valoare, cel polonez. Pe de altă parte, Ladislau Belloni disputa meciul 100 în echipa națională. Și se credea că se va vedea la televizor acest meci din deplasare din Polonia, mai ales că avea acest caracter omagial. Ei bine, nu s-a văzut. Mai mult decât atât, meciul nu s-a transmis nici la radio. Rezultatul s-a aflat, așa cum se spunea pe vremea aceea, rezultatele veți afla din următoarele noastre buletine informative. A fost 3-1 pentru Polonia. Golul nostru de onoare a fost marcat tocmai de Belloni din penalti spre finalul meciului. Și iată cum primul fotbalist român care împlinea 100 de meciuri în echipa națională n-a putut fi urmărit în direct de către compatrioții săi. A trecut și asta, a venit luna septembrie cu 5 echipe românești prezente la startul cupelor europene. În Cupa Campionilor era Steaua, care evolua pe teren propriu cu campioana Ungariei, cu MTK Budapesta. E bine, meciul nu s-a televizat. S-a crezut până în ultimul moment că partida va fi televizată. Se spunea dinainte și se scria și în ziarul Sportul din ziua respectivă, partida va fi transmisă la posturile noastre de radio și va începe la ora, să zicem, 17. Oamenii deschideau televizoarele crezând că în ultimul moment se ia decizia televizării, deși justificarea de a nu televiza pentru că n-ar fi venit oamenii la stadion nu stătea în picioare. Tribunele erau pline, fotbalul era nu printre puțini, era aproape singura distracție a oamenilor în acea perioadă. Ei bine, nu s-a văzut meciul Steaua MTK Budapest, a încheiat cu 4-0 pentru Steaua. În egală măsură, dacă nu s-a văzut meciul campioanei, cu slabe speranțe să se fi văzut celelalte disputate la aceeași oră. Craiova acasă cu Deportivo Chaves din Portugalia, un stadion arhiplin la Craiova, a câștigat Craiova cu 3-2 după ce a fost condusă cu 2-0 și Sportul Studențesc în regie cu GKS Katowice. GKS era o echipă mineră, Gornik Club Sportowy, Gornik înseamnă miner în limba polonă. Sportul a câștigat cu 1-0, nu s-a văzut nici meciul acela. Între timp, Victoria evoluase în Cipru cu EPA Larnaca, firește că meciul n-a fost transmis nici la radio, a câștigat Victoria cu 1-0, iar Dinamo seara juca în Belgia la Malin sau Mechelen, în accepțiune flamandă, Malinie în valonă. O echipă la modă în anii aceia, care luase Cupa Belgiei și care în vara următoare avea să câștige chiar Cupa Cupelor. Meciul din Belgia, stadionul se numea Dernier de Caserne, adică în spatele cazărmii. Deci nu s-a văzut nimic nici din spatele cazărmii de acolo. Dinamo a pierdut cu 1-0 și veneau meciurile retur. Când românii sperau să o vadă măcar pe Dinamo de acasă. N-au văzut-o pe Dinamo, însă la aceeași oră, prin totală surprindere, televiziunea, cei care au avut curiozitatea să butoneze, nu butonai, dădeai drumul la televizor, că n-aveai ce să prea butonezi, că era programul 2, nici nu mai era în 87, vedeai, s-au pomenit dintr-o dată cu meciul Victoriei, returul Victoriei cu EPA Larnaca. Transmis în direct de televiziunea română, de la 3 după amiaza, să zicem, un meci fără istoric, încheiat cu Victoriei, 3-0, și calificarea Victoriei. Mai departe, seara, firește că nu s-a dat nimic nici din meciul Craiovei de la Chaves, a pierdut cu 2-1 și implicit calificarea,
nici din meciul Stelei de la Budapesta, returul cu MTK, fusese 4-0 în tur, nu mai ai ce să mai televizezi, practic, în viziunea oamenilor de atunci. În schimb, sportul a câștigat cu 2-1 în deplasare în Polonia, s-a calificat, firește că totul a fost la radio și cu asta basta. Vine turul 2 al cupelor europene, firește între timp sunt meciuri de campionat, vine turul 2 al cupelor europene și Mileu rămâne la loc, pe televizor. Steaua joacă acasă cu Omonia Nicosia, de se calificaseră doar două echipe, Steaua și Sportul Studențesc și Victoria, a treia. Victoria joacă acasă cu Dinamo Tbilisi, nu se televizează, Steaua joacă acasă cu Omonia Nicosia, bate 3-1, nu se televizează, joacă Sportul Studențesc în deplasare cu Brøndby, Sportul mergea foarte prost în campionat, era pe ultimele locuri, 3-0 pentru Brøndby, nici meciul acela nu se televizează. Între timp, în 28 octombrie, echipa națională trebuia să joace în Albania meci oficial. În grupă mai erau Austria și Spania. Spaniolii câștigaseră foarte greu, cu care noi eram în luptă pentru calificare, câștigaseră foarte greu cu 2-1 în Albania, după ce Albania condusese cu 1-0. Și meciul nostru se anunța foarte greu și speram cu toții să-l vedem la televizor. Era într-o zi de miercuri, în timpul zilei. Albanezii nu prea foloseau nocturnele pe vremea aia, nu se știe dacă răposatul Enver Hoxha le ridicase, conducătorul lor. Cu o zi sau două înainte au apărut în presa centrală, în Sportul și în Scânteia România Liberă, Scânteia Tineretului, mă rog, ce ziare apăreau în perioada aceea, un soi de comunicat al televiziunii care se scuza că, în ciuda eforturilor făcute pentru a se transmite meciul din Albania, meci oficial, faptul că nu se joacă la Tirana, ci că se joacă la Vlora, în provincie, creează cine știe ce impedimente, niște neajunsuri tehnice care nu permiteau transmiterea în direct a meciului. Meciul nu se dă la televizor, se dă la radio, batem cu 1-0 greu gol Mișa Klein prin repriza a doua și ne menținem în cursa calificării. Deci meci oficial al echipei naționale, era o grupă de 4 echipe, deci unul dintre cele 6 meciuri ale echipei naționale n-a putut fi urmărit pe viu. Mai trece o săptămână și vin meciurile retur din cupele europene. Victoria București în deplasare la Tbilisi face 0-0, nu îi ajută să se califice, pierduse acasă cu 2-1, nu se televizează. Steaua joacă în deplasare în Cipru, bătuse acasă 3-1, bate și în deplasare 2-0, nu se televizează. În Sportul, după 3-0 pierdut în Danemarca, ce să mai televizezi în returul de acasă? Firește, meciul de pe la ora 2 în regie începe cu vreo 2-3.000 de spectatori, nu se televizează, nimeni nu spera în întoarcere, am scris la Fotbal Vintage despre acel excepțional meci. Sportul în repriza a doua face 3-0, duce meciul în prelungiri, moment în care din căminele studențești izbucnesc studenții spre arena din regie și de la 2-3.000 de spectatori, prelungirile se dispută cu peste 10.000 de spectatori, se ajunge la penaltiuri, danezii ratează primele 3 penaltiuri, Sportul le marchează pe primele 3, în poartă la Sportul era Cristian, fostul portar de la FC Argeș, și se califică Sportul, meci firește netelevizat. În sezonul de toamnă, televiziunea mai avea un singur tribut de oferit românilor, un Austria-România, meciul decisiv pentru calificare la Viena în 18 noiembrie. România, ca să se califice, trebuia să câștige la Viena. Avea rezultate favorabile cu Spania, pierduse acolo 1-0, acasă câștigase 3-1. Spaniolii însă învinseseră cu 3-2 la Viena. Românii, dacă învingeau cu 1-0 la Viena, obțineau calificarea la un Euro 88 de 8 echipe, dintre care 7 erau cele calificate. Germania, țară gazdă, Germania Federală, era calificată din oficiu. Deci, practic, a te califica la un asemenea turneu final însemna foarte mult. Televiziunea oferă
acest meci telespectatorilor români. Se încheie 0-0, România nu se califică și în acele ultime secunde de joc, când Belodedic a fost și eliminat de pe teren, ne-a devenit clar că nu vom vedea nicio secundă din turneul final care urma să se dispute în iunie anul viitor. De supărare, probabil, televiziunea nu transmite în 2 decembrie, în antepenultima etapă a turului, nici măcar meciul de campionat Dinamo-Steaua, disputat într-o zi de miercuri, de la ora 2, cred, în Ștefan cel Mare, cu 25.000 de spectatori, ceață, vreme rece, urâtă, meciul se termină 0-0, nu e transmis direct de televiziunea română și termină anul calendaristic 1987. Acum, pe undeva poate că e bine că acel meci nu s-a transmis, pentru că la un moment dat Lăcătuș scapă singur spre poarta dinamovistă, Țețe Moraru iese și îl busculează urât de tot, se naște o încăierare generală, iar Ion Crăciunescu, arbitru meciului, elimină câte doi oameni din fiecare tabără, scene pe care sigur televiziunea română nu le-ar fi arătat, ar fi pus imaginea pe tribună, pe oamenii muncii aflați acolo și n-ar fi arătat ce se întâmplă pe teren. Bun. Trecem în anul 1988, când... Nu trecem încă. Avem turul 3 al Cupei UEFA, în care sportul se calificase, disputat sfârșit de noiembrie, început de decembrie, cu Verona. Ce însemna Verona? Fostă campioană Italia, întreată de marele Osvaldo Bagnoli. Elker Larsen, danezul, care era pe buzele tuturor, mai mulți, Vignola, Biorio, mai mulți jucători italieni, Galderisi, Galia, Verza, jucători buni ai Italiei în perioada respectivă, o echipă de locurile 3-4, se campioană în 1985, când, în fața lui Juve, când juca și Neamțu Brigăl acolo. Prima manșă din Italia, firește că nu se televizează, 3-1 pentru Hellas Verona. Vine returul de la București în început de decembrie, terenul din regie acoperit cu zăpadă, meciul începe la ora 12 ziua, deci ora 11 în Italia, italienii îl transmit, în schimb românii nu, pentru că probabil că au socotit că la ora aceea oamenii muncii trebuie să se afle în fața strungului, pe ogoare nu mai aveai de ce să te afli din moment ce ninsese, că nu dădeai zăpada de pe ogor. Dar nu se televizează acel, nici măcar acel meci. Și trecem în 1988, unde România avea pe Steaua calificată în sferturile de finală ale Ligii Campionilor. În 2 martie la București vine Glasgow Rangers cu Graham Souness, cu Andy Gorham în poartă, Ruff, Durant, multe vedete, McCoist. Meciul se televizează. Câștigă Steaua cu 2-0, golurile lui Iovan și Pițurcă și toată lumea nădăjduia că ni se va arăta și returul. Da, de unde? În 16 martie, la Glasgow, pe Ibrox Park, nici urmă de retur televizat la noi. Lăcătuș deschide scorul în minutul 4-5 al meciului, scoțienii marchează de două ori, se termină 2-1, Steaua se califică, e în semifinale, dar... În România nu se vede meciul retur. Steaua se califică în semifinale, unde întâlnește Benfica. În 6 aprilie e turul de la București, care se televizează la lumina zilei. Normal, vorbim de nocturnă în Ghencea, cam din 1991. Și urmează returul, peste 2 săptămâni, la Lisabona, care firește că nu se televizează. Probabil considerente economice, doctrinare, Dumnezeu știe de ce nu. Închipuiți-vă astăzi o echipă românească în semifinalele, nu ale Champions League, cum era Steaua atunci, Cupa Campionilor Europeni, ale Conference League, după un 0-0 în tur, să nu ți se dea pe nicăieri meciul din retur, o semifinală de Champions League. Este de neconceput, practic. Ei bine, nu s-a dat acel meci. S-a ascultat la radio, e adevărat, portughezii jucau de la 9 seara ora lor, asta însemna de la 11 seara în România, cine să-ți dea meciuri la ora aia când lumea la 7 dimineața trebuia să fie în fabrici și uzine. La ora 10 se tăia programul,
se cânta Hora Unirii, apărea harta aia cu spicele, ultimele secunde ale ceasului care arăta ora 10 și apoi pureci pe ecran și toată lumea la culcare. A doua zi aveam de clădit societatea socialistă multilateral dezvoltată cu toții. Bun. Deci nu s-a televizat nici semifinala cu Benfica. Echipa națională a mai jucat niște meciuri. A fost într-un turneu în Israel în februarie, 2-2 cu Polonia și 2-0 cu Israel. Nici urmă de meci pe micul ecran. A avut un meci în Irlanda, un meci amical în martie, fără jucătorii de la Steaua, 2-0 pentru Irlanda. Irlanda calificată la turneul final din 88. Nici urmă pe micul ecran, nici măcar la radio. Un 3-3 cu RDG pe sfârșit de martie, 31 martie, la Halle s-a jucat acel meci. Nici urmă de televizare, a fost un meci spectaculos. În 1 iunie, cu 10 zile înainte de a începe campionatul european din Germania Federală, România a întâlnit Olanda la Amsterdam, meci amical, ultima verificare a olandezilor înaintea campionatului european, pe care aveau să-l câștige, ca să ne dăm seama cine era Olanda în 88, Gullit, Van Basten, Rijkaard, toată lumea, Vandenburg, jumătate dintre jucători de la PSV Eindhoven, care tocmai câștigaseră Cupa Campionilor după o finală la penaltiuri cu Benfica. Deci era principala forță continentală a fotbalului și cam favorita tuturor la titlul european, ceea ce s-a și pus în practică, au câștigat. Ei bine, în România n-a fost transmis acel meci câștigat cu 2-0 de olandezi. Hagi a ratat un penalti, n-a văzut nimeni, absolut nimeni, acel meci, s-a ascultat la radio. Acum sunt secvențe pe YouTube, secvențe de 2-3 minute, unele sunt mai lungi, meciul de la Benfica practic se poate regăsi integral pe YouTube, toate cele 90 de minute. Nimeni nu a transmis, nimeni însemna televiziunea română. Și o să încheiem această dizertație despre netelevizări, deci doar 5 meciuri au fost televizate în acel an, să le luăm pe rând. Victoria cu Larnaca, Naționala în Austria, cele două meciuri ale Stelei, și al cincilea, a doua zi după încheierea campionatului european din Germania Federală, s-a jucat sâmbătă pe 25 iunie 88 finala Olanda, Uniunea Sovietică, cu acel teribil gol al lui Marco Van Basten în poarta lui Dasaev. A doua zi a fost finala Cupei României Dinamo Steaua, televizată, cu celebrul gol anulat, apoi acordat, apoi anulat din nou, cu retragerea Stelei de pe teren, cu Dinamo luând cupa și plecând cu ea, cu comunicate a doua zi care atribuiau Stelei un trofeu pe care de fapt nu-l câștigase pe teren. Povestea vă e cunoscută multora dintre dumneavoastră. Ei bine, acel meci s-a televizat, dar până în acel minut 90, când au început discuțiile despre valabilitatea sau nevalabilitatea golului marcat atunci de Gabi Balint. În acel moment, pe teren, lumea se luase la harță. S-au arătat câteva minute secvențe cu oamenii muncii din tribunele stadionului 23 august, după care s-a tăiat imaginea și au început cântecele patriotice. Deznodământul a fost aflat abia marți dimineață din ziare. Lucrurile astea se întâmplaseră duminică după amiază spre seară undeva. Bun. În acel răstimp avusese loc în Germania Federală campionatul european. Era o întreagă poveste cu aceste turnee finale, care începând din 1978, atunci s-a transmis mondialul din Argentina, unde România a ratat calificarea în ultimul moment, dar puterea politică din România nu cumpărase anterior meciurile din Argentina pentru că participa România, ci pentru că între generalul Rafael Videla, dictatorul argentinian, și conducerea politică de la București erau niște relații strânse și atunci s-a cumpărat acel turneu final. Deci nu s-a transmis nimic din 1980, apoi campionatul european din Italia, nimic din 82, campionatul mondial din Spania. Din 84 la Paris, unde România s-a calificat, s-au transmis doar cele 3 meciuri ale noastre cu Spania 1-1, cu Germania Federală înfrângere 2-1,
Portugalia înfrângere 1-0, s-au transmis aceste trei meciuri și s-a transmis și finala Franța-Spania 2-0, probabil că așa a fost pachetul alcătuit, nu ne dădeau doar meciurile noastre dacă nu luam și finala, adică cu alte cuvinte ne-au băgat finala pe gât, dacă poate fi conceput așa ceva astăzi. Bun, ce făceau românii? Deci nu s-a transmis 84, nu s-a transmis 86 Mexic, absolut nimic, nu s-a transmis 88 Germania Federală. E bine, zonele apropiate de granițele țării aveau antene, se știe, în zona Bucureștiului se prindeau bulgarii, în zona Craiovei, Severinului se prindeau și bulgarii și sârbii, după aia mai spre Timișoara, încolo se prindeau sârbii și ungurii, Arad, Oradea, Baia Mare se prindeau ungurii, cu antene speciale instalate pe bloc. În zona de est se spunea, vedem pe ruși, prindem ruși. Nu se prindeau chiar rușii, se prindea televiziunea la Chișinău, care oricât de îndoctrinată ar fi fost Republica Sovietică Socialistă Moldoverească, tot transmitea turneele finale și oamenii vedeau de acolo. Dar ce te faci cu cei care trăiau mai spre centrul țării, la 200-300 de kilometri? România, din păcate sau din fericire, rotundă, așa, reforma aceea de crap, cu coada fiind Dobrogea, și cu capul fiind înspre Beba Veche, încolo, spre granița de vest. Ei, ăștia din burta peștelui ce făceau? Păi ce făceau? Se urcau mașini, chiar știu un exemplu concret, Târgu Mureș. Târgu Mureșul nu prea prindea ungurii, că e la 300 și ceva de kilometri de frontiera de vest și zonele Mediașul pe acolo, multă lume din centrul țării, Sibiu, plecau cu mașinile, cu dacile, undeva pe niște dealuri, cu televizoare sport la ei, pe care le alimentau de la acumulatorul mașinii și vedeau la acele televizoare sport urcate pe capotă, în fața unui televizor stăteau 30, 40, 50 de inși ca să vadă meciurile de la campionatele mondiale, mai ales din fazele finale, semifinale, finale, se mergea acolo, firește că se termina curentul de la bateria mașinii. Dar oamenii erau mai mulți în grup și atunci se împingeau unii pe alții. Se știe că la modelele empirice de motoare, împinse, porneau. Și motorul se reîncărca din mers și se putea pleca înapoi spre casă din aceste zone din centrul țării. Deci ceea ce astăzi pare de un firesc evident de a avea 4-5 meciuri într-o zi săracă în fotbal la televizor, în zile de weekend sunt și mai multe, iată că atunci erau 4-5 meciuri într-un an și oamenii trebuiau să, sau nu puteau să vadă, de exemplu, o semifinală retur de Cupa Europeană plecată de la 0-0, pentru că așa gândea puterea politică de atunci. Motivul de a ne bucura. E greu să imaginăm acum ce s-a întâmplat cu 35, cu 40 de ani în urmă. Dar cei care astăzi se plâng că e prea mult fotbal la televizor sau au devenit selectivi în a se uita la meciuri, trebuie să se gândească că noi, unii dintre noi care am trăit acele vremuri, a trebuit să trecem prin aceste lipsuri, prin a nu vedea niște meciuri, prin a ne documenta ulterior despre ele, prin a iubi ceva ce practic vedeam foarte rar.